sărut de gând. Iubește-mă în adinsul acestor vremuri, fără să iei în seamă că dorul mușcă în noi, să reprimăm tristețea ceața ochilor limpezi, liniștea îmbrăcând-o de-a lumii zbucium goi. Lasă-mă să te alint, să te sărut, căci meriți tot ce e mai bun pe lume. Tu îmi ești izvor de fericire, sărutul tău îmi face bine. Privește-mă cât îmi ești dragă, cum inima-mi tresaltă pentru tine în piept. Te văd pe tine ca pe o icoană. Tu ești simbolul iubirii. Pentru tine eu trăiesc. Cu un cuvânt mă mângâi simțindu-te fior și atingi întreacăt umbre din voi cu munții lor, căci vii să-mi bântui trupul fără opriri de milă. Astfel, simțind iubite, nu voi alte plăceri, veșmânt de complicații prin viața ce m-a învins. A mea dorință-i asta, sărut de gând să-mi ceri, când împotriva-s toate, iubește-mă în adins. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica.